se face în însemnăm trupul cu semnul crucii? După învierea Mântuitorului au făcut asta creștinii? Creștinii, după învierea Mântuitorului Iisus Hristos, au folosit semnul acesta așa apare. În primul secol creștin, peste tot apare semnul Sfintei Cruci și în catacombe și de obicei în catacombe s-au păstrat lucrurile acestea. Pentru că în primele veacuri creștinii se tereau să folosească semnul Sfintei Cruci. De cele mai multe ori foloseau semnul Peșterului. Iisus Hristos Mântuitorul, Ictis, în limba greacă. Sau foloseau în catacombe și simbolul păunului. Păunul care își hrănea copiii rănindu-se pe el din carnea lui, așa cum Domnul Hristos s-o oferă fiecare dintre noi sub forma pâinii și a vinului pe care noi o putem în metaboliza, o realitate veșnică. Vedeți dumneavoastră că noi când mergem la Sfânta Liturghie, noi aducem pescuric, vin, aduceau oamenii vin, pun un pomeni și un bănuț acolo pentru slujbă. Și această realitate pe care o aduce comunitatea, preotul o oferă lui Dumnezeu și Dumnezeu binecuvântându-o prin rugăciune și semnul Sfintei Cruci, o oferă din nou oamenii, pentru că Dumnezeu nu ține pentru el. El se oferă la cina cea de taină, a zis Domnul Hristos, luați mâncați, acesta e trupul meu. Vă dați seama că lucrurile astea au contrariat că a fost foarte tare. Ei nu mâncau nici porc sau porc, nu ferește să mânce carne de om. Adipesc dintr-o acesta toți, acesta este sângele meu. Și eu le-o spus, acum nu înțelegeți. Dar mai târziu veți înțelege. Că e vorba de om. E trupul și sângele Domnului Hristos în ea. E o realitate pe care noi o metabolizăm, iar în pregătirea pentru Sfânta Mărtășanie, într-una din rugăciuni, să zice așa, zice, cinstitul trup și scumpul Hristosului tău, al Hristosului tău, să-mi fie spre curățirea păcatelor. Să ardă spini, urii și altor păcate, să pătrundă la închetura dintre mâdul mășoasă, adică să ne ajute să ne curățească, să ne lumineze și să ne pregătească pentru împărtășirea nemijlocită față de față cu Domnul Hristos în împărăția sa cea veșnică. De multe ori le spun la botez, că noi ortodoxi și împărtășim copiii imediat după botez. Catolici așteaptă până la confirmare, la 14 ani. Alții mai târziu. Dar noi știm că Mântuitorul Hristos nu-ți lăsați copiii să vină la mine și nu priți. Și că Dumnezeu se coboară la nivelul lui de lemn. Dumnezeu știe să se coboare la nivelul lui de lemn. Cum cunoaște un bebe? Ia și bagă în gură. Nu toate cele. Când începe să apuce, bagă în gură. Orice, el așa cunoaște. E modalitatea lui de a interacționa cu lumea. Și împătășiți copiii fiind de mici, ei nu cresc doar trupește, ci cresc și sufletește. Realitatea aceasta veșnică a sufletului este hrănită și ea. Și mare diferență între copiii care sunt împătășiți în fiecare duminică și în templul Eloriașul. Duceți copiii în jos, Domnul Hristos, veniți, lăsați copiii să vină la mine. Copiii și atunci se purtau ca și astăzi, gălăgioși și apostolul să se purte situația apare cu copiii. Și Mântuitorul i-a avertizat și chiar i-a adrojenit, lăsați copiii să vină la mine și zice, să nu-i opriți. Copiii săraci, nu cum să ia metrou, taxiul să vină. Noi să facem gestul acesta de bunăvoință. Ei nu vor putea sta la toată slujba, dar venim spre finalul slujbei, când e împărtășania, și îl împărtășim. Și are o continuitate între botez și timp de 7 ani, de 8 ani, când se va spoveni. Și va face lucrul acesta din propria inițiativă, să zicem așa. Și asta e de datoria Părintelui și a nașului, să-l ajute ca să se poată apropia de Mântuitorul Iisus Hristos. Așa cum la șoferie, instructorul are comandă dublă, nu te lasă pe tine cu pedală și volan, că trebuie să se împărtășească mai des atunci. Știa ce se aștepte. Așa și rânduia la nașului, nașul care se roagă pentru fiul, are grijă și de partea materială, să se dă ceva acolo la năsit, dar e poartă de grijă și noi, ce faci cu împărtășiri, cum e, ce cu sănătatea sufletească și cu cea trupească. Și un ajutor pentru familie și de obicei, noi să spun oameni credincioși, bisericoși, oameni care au experiența credinței. Nu, acum am criteriile după care sunt puși
funcționat și astăzi s-au diluat foarte mult. Dar înainte, în an și de multe și de bunie, se puneau oamenii de credință. Chiar dacă nu erau financiari, adică nu trebuie să fie numai suport financiar sau de lumânări, trebuie să fie și suportul bomnicesc. Oameni care să aibă Duhul acesta rugăciunii, să-i acompanieze cu rugăciune și cu sfat, e foarte important. Deci creștinii din primul secol s-au însemnat în semnul Sfântului și au folosit acest semn. El a fost prefigurat de multe ori în Vechiul Testament, dar s-a folosit conștient și la nivel de masă, începând din primul secol. Da. Părinte, nu comentați cuvintele părintele Arsenie Boca, cine de la crucea lui ia mai multe și adaugă. Poftiți? Da, mă rog. Cuvintele părintele Arsenie Boca. Cine de la crucea lui ia mai multe și adaugă. Cum ne comentați dumneavoastră? Noi fugim de durere, de lucruri incomode. Am căutat să scăpăm de bătrânețe, dacă s-ar putea. Să încearcă în tot felul de metode de acestea, de crederea omului nou, ca mai știm noi politică a epocii de aur, că omul nou multilateral dezvoltat. Acum, transumanismul ăsta, la ora actuală, în tot felul de inginerii de acestea biogenetice și așa mai departe, se încearcă creierea omului nou. Acum se comandă cu ei. Vreau unul cu ochi albaștri, sexul putare și așa mai departe. Și dacă nu-ți convine, nu-și produsul înapoi la Vibex sau nu știu cum, în care am înțeles că în America s-a întâmplat o treabă de genul ăsta, au venit cu el la laborator, că n-aveau, ei aveau ochi verzi și nu albaștri. Dar în momentul în care omul se poartă ca și Dumnezeu și realitatea lumii de dincolo, ignorantă sau chiar pierdută, atunci omul își adaugă la cruce. Realitatea, creația, în momentul în care e deranjată în intimitate, ei se răzbună. Apar alte tipuri de boli, alte nenorociri și în natura înconjurătoare, că vedeți, în slujba te popotează, dacă ați fi atenți, de obicei apară să tremură, preotul să cer rugăciunile mai în viteză, oamenii fixați să apuce la apă, bine că noi punem primele sticle dinainte și lumea le-a lejer etichetate, deci nu mai există această tensiune care că primul, că dacă străi deja să împini, cât se poate de mult, în loc să aștepte în răbdare, ei rămân săraci mai mult cu apa, nu cu harul, rămâi cu materia mână. N-am fine. Noi suntem, am rămas cu reflexul ăsta, să apucăm. Nu contează, să apucăm. Noi ne rugăm, mai ales la Bocotează, ca Dumnezeu, prin harul Duhului Sfânt care să se coboare, să restabilească tulburarea și deranjul și stricăciunea pe care noi am introdus-o în natură prin păcatele noastre și prin comportamentul nostru neomenos față de creație. Țăranul avea o atitudine de aproape de cuvioșie față de natură. Nu tăia așa pădurile sau bucat să explodeze ca nicum. Nu contează, după mine, potopul, praf, să nu cât mai mult și să consum cât mai mult. El avea postul, avea lucrurile bine echilibrate. Noi ne rugăm ca Dumnezeu să nu lase lumea asta să se ducă în hău, ci să restabilească puterile interne ale creației, de sfințire. Așa. Și de fiecare dată când noi căutăm să fugim de cruce, noi ne adăugăm la cruce. Vă dau un exemplu concret, mă dau pe mine ca exemplu, dacă vreți. E trendul lumii de astăzi să te însori după ce ești realizat, să ai casă, să ai job bun, să ai mașină, să... Și lucrurile astea nu se pot întâmpla peste noapte dacă părinții nu dispun de nu știu ce resurse importante. Și atunci te zbați, luți, dai din toate și bun, ajungi la 30 și ceva de ani, 40 de ani. Acum trebuie să mă însor. Ei, când apare treaba asta de însurat, se dă seama că ai pierdut partea cea mai consistentă din tinerețea ta, în care fiziologicul tău, numai la nivelul ăsta discutând, era într-o stare de a realiza cu creierea optimă. Bagajul tău genetic, cu cât trece timpul și cu influențele exterioare,
ai copii, tu zici, nu fac, eu fac programele. El zice, mănâncă cozonacul. Nu, eu vreau bojile astea. Bun, mănâncă-le. Și când ai vrut cozonacul, îi stai că e cam târziu, cam nu se poate. Și apoi ce? Tratamente, nu știu ce, nu știu cum. Bun, n-am obținut nimic până n-am înfiat o fetiță. Mi-a ajutat Dumnezeu, de fapt, iau de mine. Și după ce am înfiat, primul un copil care s-a născut. E o cruce, o mântuitoare, trebuie să-ți o asumi. Ți-o dă Dumnezeu, tot ce-ți dă Dumnezeu, face în Crăiște. Crucea-i programul vieții noastre. Dacă fugim de ea, ne copleșește. Dacă ne asumăm și perspectiva ei o vedem dincolo de grob, atunci suntem biruitori. Este un proverb, zice, ceea ce nu te omoară, te întărește. Dacă nu are perspectivă veșnică, crucea te omoară. Să moare, mă duce și atât de tot. Mai devreme sau mai târziu. Dacă perspectiva crucii e dincolo de lumea aceasta, capătul ei ajunge în Împărăția lui Dumnezeu, poți vedea dincolo bucuria crucii. Și atunci când te lași pe tine deoparte și îi pui pe ceilalți în primul plan, atunci reușești să te pui adevărat. Dacă te pui numai pe tine în primul plan, cariera ta, mașina ta, numai paleta în primul plan, la un moment dat, ele încep să te cam lasă. Tinerețea te cam lasă, Doamne ferește, jobul, averea te poate lăsa, te poate lăsa chiar și cei apropiați, câte nu vede un greu pentru zi, divorțul și tot felul, și omul intră în depresie. Tot ce știa el ca beton sub picioare se transformă în nisip și se scurge. Și viața lui intră în degringolare. Și atunci, el adaugă la cruce. Dacă temeria lui nu avea atunci nu se întâmplă lucrul acesta. De aceea Părintele spune că cine caută să-și reducă din cruce, își adaugă. Am eu să vă vreau să vă vreau să vă vreau să a existat în perioada Evului Mediu, mai ales, un fel de nebunie în toată lumea creștină. Mai mult e adevărat de conexionare a Lui Sfântului Crucea cu erori. Da, altfel de erori generale. Este adevărat, din cauza asta și a apărut în general. Și sunt și alte cauze, dar una dintre cauzele apariției protestantismului este și această nebunie, fugă după miraculos și relic. Luther, care a pregătit la Geneva, Roma, protestantă din vremea respectivă, o lucrare de religie, așa se spune. Deci, eu am citit un latină, în care făceau un inventar al tuturor religiilor legate de Sfânta Cruce, se puteau face două garduri zdravene din lemnul strâns. Da. E adevărat că exista un comerț cu religie. Un comerț, efectiv, și atunci s-au găsit destui oportuniști să găsească spini din coroana Domnului și făcei două garduri de mărăcini, și așa mai departe, și destule persoane care să fie dispuse să plătească niște sume importante pentru lucruri de genul acesta. În Bizanț nu a fost nebunia aceasta a fugit după relică și nici după lemnul Sfinte Cruci. Sunt bine, am avut și cruciada a patra, când Bizanț a fost jefuit de cruciați și a luat tot ce au pus mâna, Doamne ferește, au furat și au trăduit și așa mai departe. Noi avem o bucățică de la Biserica Sfântul Vasile de Cinică Victorie și avem și pelerinajul Sfântul Cruci, dar e un fragment infim, adică e aproape microscopic. Așa? Cert este că ce a găsit împărăteasa Elena n-a fost de dimensiuni foarte mari, iar bizantinii au avut decența de a nu face comerț în treaba asta. Foarte mare. Macarea a arătat crucea. A ridicat-o deasupra puterii și a arătat-o. Deci dimensiunile erau normale, după care se răstignea și au fost, au găsit și celelalte cruci și nu știau care era Mântuitorul Iisus Hristos. Și atunci au făcut slujbă și până la urmă au pus crucea, cele trei cruci, pe o femeie care nu mai răsufla, era moarte. Și și-a revenit și-a zis la el și-a întâmplat cu groză de minuni. Cu ajutorul lemnului Sfintei Cruci, cea mai mare bucată de
Sfânta Cruce, acum eu, ca și Domnul, mulțumesc, m-am călătorit mult în Occident și acolo sunt relicvare. Vai, liniște, mine, am fost la vorba, ne-am zis. Dulap, întrebi, stă în cutare, stă în cutare. Sunt lucruri care, de exemplu, capul Sfântului Ioan Botezător. Au și musulmani în capul Sfântului Ioan Botezător, că consideră și proroc, au și evreii în capul Sfântului și mai sunt o două. Unul la ortodox, unul la catolic. Nu au chiar patru capete. Dar Evlavia, dusă la paroxism în anumite situații, au creat situații extrem de nefericite, ca să nu le spun la altfel. Și să știți că comuniștii au fructificat treaba asta foarte mult, că dacă ne uităm în Călăuza Ateistului, publicat în 52, mai cultura politică, cum era atunci, puneau că se moaște de tot felul de animale și așa mai departe. Și cum sunt și neocomuniștii de astea, cupători de oase și așa mai departe. Avem sinte moaște, astea o certitudine. Duhul lui Dumnezeu, care a lucrat în persoana respectivă, nu îl părăsește după ce el trece din această viață. Și dacă Dumnezeu vrea să-l arate Sfânt, el se arată prin minuni. Și prin aceste oase care ar trebui să fie pline de putrățiciune, să fac minuni. Să însănătoșesc oamenii. Să înviază mulți în anumite situații. E lucrarea și puterea Duhului Sfânt. Inclusiv anumite veșnici ale Sfântului Petru, ștergarele care s-au pus peste cei bolnavi sunt tămăduit Duhul Sfânt, dacă se sălășluiește în inima și viața unui om, cum v-a spus, omul își pune pecetea asupra naturii create de Dumnezeu și devine un instrument de sfințire. Și Sfintele Moaște, ca și icoanele, ca și celelalte, au devenit niște instrumente de sfințire. În Bizanț a existat o singură nebunie la un moment dat, în perioada iconoclastă, cu niște iconoduli exagerați, au ajuns de un pisat moaștele și au găpus în bopsea și au pictat icoană cu Sfinte Moaștele. Asta nu-i permis. Ca în icoană să există o bucățică și un loc într-un stat unde s-a pus Sfinte Moaștele, asta e canon. Dar să-i apuc să-i facă un jar și să pictez, asta nu-i permis. Deci, Sfânta Cruce e vrednică de toată cinstirea. E lemn cu care noi aproape dialogăm, îi spune Acatist. Bucură de Sfântă Cruce, ocrotitoarea creștinilor, pentru că ea e semnul de credință, semnul de putere și o realitate pe care noi o întrupăm cu fiecare binecuvântare. Iar atunci când ne apropiem de o bucățică din lemnul Sfântei Cruci, cu dar în sângele Mântuitorului Iisus Hristos, creștinul s-a apropiat cu multe evlavie și considerație regulă, mulțumindu-Lui Dumnezeu pentru pătrimirea și pentru ceea ce a făcut pe noi. Dar, niciodată, nu trebuie luate lucruri în partea aceasta aproape comercială. Exagerat, știți că mai vezi că pe de unul, că el are moaște și de alea și de alea și de alea. Să fiți foarte rezervați. Da, am întâlnit un, așa zis, călugăr la un moment dat, de ăsta certat cu rândeala bisericească și cu morală. Avea, el zicea, niște moaște pe acolo, niște cutii, m-am uitat mai bine, erau niște cutii de dragoce, de lemn. În tără de ține, el țăra cum este pe unde avea. Așa că are să te moaște cu mergi, cu Dumnezeu, cu îți ajute cu Dumnezeu. Moaștele sunt cele certificate din biserică, de aceea există la nivelul arhiepiscopiilor creștinilor și fiecare eparhie un catalog cu Sfintele Moaște. Proveniența când cine le-au adus din Bizanț și cine le-au adus din Țara Sfântă. Deci nu așa că ai găsit nu știu ce moaște pe nu știu unde. Nu se fac lucrurile așa. Și acum se va realiza un catalog la nivelul întregii țări, cred că și online. La un moment dat, oamenii să fie la curent cu treaba aceasta. De exemplu, avem Sfânta Cruce să fără schema, să știe cine cum ajung la biserică. Deci trebuie să ai cel puțin o scrisoare episcopului de la care au venit Sfintele Moaște. Nu pot fi comercializat ea de 10.000 de euro și dă sunt ce vrei, mă? Vreau să mă răscheba sau să nu fac sine ceva? Eu cred că sunt la un moment dat lucruri mai eficient. Deci lucrurile ajung în derizoriu. Pornind de la perspectiva aceasta, dacă gândim așa, când ne apropiem de Sfintele Moaște și ne-am pus la Sfântul în teatru și mai ales la Sfântul Pantelimon, la Mănăstirea Rusicor, au mii de Sfinte Moaște, dar bine, sunt colecționat, și sunt colecționate, dacă poate fi folosit cuvântul, sunt aduse,
pentru că țarii rușilor, Rusiei, au fost ca și domnitorii țărilor române, multă vreme apărătorii și ajutătorii creștinilor din spațiul acesta oriental. Și veneau, s-au întâmplat cum sunt dacă vreau să Paraschiva sau când ar fi la domnitor, delegația va trebui în Constantinou, care datorii morți de datorii, care de punți de aur trebuie să plătească. Și atunci, domnitorii întotdeauna i-au ajutat, ca și țarii rușii de provinție de altfel, și ca semn de recunoștință și nu știu ce, aduceau cât un odor de genul acesta pentru poporul drept credincios. De aceea, Sfintele Moaște sunt de mare ajutor și pentru mine, din București, cele mai cunoscute Sfinte Moaște sunt care sunt dintre Basarabor sau din Basarab, care a fost un călugăr smerit, despre care cioban, despre care nu se știe mare lucru, din perspectivă istorică, decât cum s-au descoperit moaștele. Și acum îl avem aici, la Sfântul Gheorghe Pelerin sau Gheorghe Lază, adus aici la Sfântul Vasile din Curea, care a fost un țăran, că toți suntem în anul satului românesc, și care a fost, mare atenție, părinte de obice sfântuitor pentru zeci și sute de călugări și stare și episcopi monahi. Sigur, țăran, dar cu rugăciune puternică și cu experiență de obicească. Pe de-aia zice Pelerinul că s-a dus la Sfântul Munte, a stat în fiecare mănăstire câte o lună, a fost în Țara Sfântă, a stat 3 ani acolo și om cu deschidere spre cele duhovnicești cu totul deosebit. Da. Dacă mai aveți, știu eu, preocupări și o întrebare la care pot să răspund. Dacă nu oricum, trebuie să vedeți când aveți vreme la slujbele pe care le ține Părintele Paraschiva la Biserica Mamărgăniei. Și nu uitați chiar mâine, este această sărbătoare importantă a Înțelesului de Cruci. Părintele va face o slujbă deosebită în această Vă mulțumesc tare, domnule director, pentru invitație. Tema aceasta se și comună și bisericii și muzeului țărană, da, care o pune în realitatea ei profundă, concretă, pentru că, bun, partea aceasta stilistică are și a valoarea ei, dar realitatea aceasta veșnică, profundă, de înviere, de bucurie, de copleșire, de iubire, de ceea care, de care acum e nevoie mai mult. Vă mulțumesc, vă aștept în continuare la rețelele muzeului țărană, în fiecare